Salut! Astăzi vreau să vorbim despre una dintre cele mai mari greșeli pe care o fac cei care își fac singuri instalații electrice și una dintre principalele cauze a incendiilor. Este vorba evident despre dimensionarea incorrectă a protecțiilor, mă refer aici la MCB-uri. Dacă este să ne uităm în comentarii la fiecare videoclip în care se vorbește despre secțiunea conductelor, o să găsiți o mulțime de comentarii ca acesta în care Valentin ne spune că pe 1,5 mm² puteți ține 25 de amperi în aer liber. Evident o afirmație destul de periculoasă, pentru că foarte mulți pasionați nu fac diferența între în aer liber și în Copex, de exemplu. Dacă este să ne uităm la, puteți să dați o căutare simplă pe Google și o să găsiți acest tabel și multe altele. Aici este și mai grav, pe 2,5 scrie în acest tabel că putem să conductorul ține 30 de amperi. Repet, îl găsiți pe Google, nu este nimic spectaculos. Dacă este să ne uităm la Madhouse, la un blog, putem observa că ține 34 de amperi în aer liber, 2,5, și 24 de amperi în țeavă. Evident că orice pasionat, în momentul în care vede astfel de tabele, o să facă exact ce a avut și un prieten bun de-al meu în tablou. După cum vedeți pe luminii, cam toată lumea este fixată pe C10 sau B10, dar dacă este să ne uităm pe prize, observăm cu ușurință 20 de amperi, 20, 20 și chiar 25 de amperi. Foarte mulți oameni se gândesc, mă, dacă tot ține conductorul 30 de amperi, de ce naiba n-aș pune eu 25 de amperi MCB-uri? Dacă este să ne uităm la cât declanșează un MCB, observăm că un MCB poate reacționa la, nu are voie să reacționeze sub 18 amperi, un MCB de 16 amperi nu va reacționa sub 18 amperi și va acționa obligatoriu în mai puțin de o oră la 23 de amperi. Dacă este să ne uităm la 25 de amperi, așa cum ați văzut că avea prietenul meu în tablou, dacă vă uitați la 25 de amperi, situația este mult mai gravă. Putem observa cu ușurință că MCB-ul poate să nu declanșeze în mai puțin de o oră la 36 de amperi. Deci poate să MCB-ul permite, fără să declanșeze, 36 de amperi mai puțin de o oră. Problema acestor 36 de amperi este că dacă este să ne uităm la cam orice priză pe care o găsim în comerț, scrie 16 amperi. 16 amperi, până la urmă 32 de amperi, poate că nu ar fi chiar atât de grav și probabil că nu riscăm incendii, dar dacă este să ne gândim că în această priză am băgat fel și fel de ștechere, să zicem că am băgat cu borne mai groase, borne mai subțiri și mai groase, foarte multe cicluri, dacă această priză mai este și turcească, în mod normal nu o să mai țină 16 amperi, pentru că 16 amperi ține teoretic orice priză de acest tip, dacă nu este altceva inscripționat pe ea, dar practic 16 amperi ca să ții fără să se încingă bornele de la ștecher, trebuie să ai o priză de calitate bună, nu știu, un Legrand, ceva. În niciun caz o priză luată dintr-un magazin din ăsta fantomă și în niciun caz o priză extrem de uzată sau în care s-au folosit consumatori mari, ștechere cu borne groase și apoi subțiri. Dacă este să ne gândim la o priză, să zicem, de o calitate mai îndoielnică, bornele încep să se încingă undeva la 8 amperi. Deci undeva la jumătate din amperajul pe care ar trebui să-l țină. Dacă ne gândim la 8 amperi și apoi ne gândim că MCB-ul de 25 va declanșa la 36
6 de amperi, după cum vedeți în această imagine. Înseamnă cam de 4 ori cât poate să țină o priză uzată și veche și proastă. Și dacă în această priză băgăm două calorifere electrice și pe același circuit mai avem pe același prelungitor, să zicem, mai avem și altceva, am creat situația perfectă pentru un incendiu, pentru că, după cum ați văzut și voi în foarte multe cazuri, cam așa arată o priză. Sunt convins că cu toții ați văzut ceva asemănător și cam asta se întâmplă. Din cauza asta apar incendiile. În primul rând trebuie să ne gândim că tu poți avea situația asta în care ai 25 de amperi MCB-ul, care evident poate să ne țină până într-o oră la 36 de amperi, și sigur că un astfel de prelungitor rare ori are mai mult de 1,5, în acest caz e de 1, și închipuieți-vă și voi ce înseamnă să aveți conductor de 1 de 1 mm pătrat la 36 de amperi. Dar principala problemă nu sunt neapărat conductorii, pentru că poate conductorii țin. Ideea este că prizele în niciun caz nu țin. Ele constructiv sunt cumva limitate la 16 amperi. Asta, repet, o priză de calitate foarte bună și nouă, care să nu fie uzată. Sigur că o priză veche și uzată în niciun caz nu o să țină 36 de amperi. Ideea este că 16 amperi pe 2,5 nu se pune neapărat pentru că firul nu duce mai mult. 16 amperi pe 2,5 se pune pentru că prizele sunt problema. Putem să avem și fel de conexiuni mai noi sau mai vechi prin fel și fel de doze și devine extrem de periculos. Repet, o să găsiți o mulțime de comentarii în care toată lumea spune că de ce ai pune pe 2,5 16 amperi MCB-ul, când, după cum vedeți și în acest comentariu lăsat la un video de-al meu, 25 de amperi pe 1,5 mm pătrați. Evident, este extrem de periculos și este una din sursele principale ale incendiilor. În cazul în care, dacă este să vă faceți singuri instalații electrice, este bine să luați de bune informațiile pe care le spun destui youtuberi. Ștefan vă spune clar, 16 amperi pe 2,5, la fel și chelarul, la fel și toată lumea. Nu are niciun rost să fiți încăpățânați și să vă luați după acest tabel, de exemplu, și să vă gândiți că puneți un 32 de amperi sau un 25 de amperi pe 2,5, pentru că, așa cum am spus, un MCB nu reacționează niciodată, nu declanșează la curentul nominal, ci la aceste formule. Nu are voie să declanșeze sub 1,3 ori 1,13 ori curentul nominal și la 1,45 ori curentul nominal trebuie să declanșeze în maxim o oră. Deci vă poate un 25 de amperi, un NCB de 25 de amperi, B25 să zicem, poate să nu declanșeze timp de o oră la 36 de amperi. Deci, în concluzie, aveți grijă, nu vă jucați cu MCB-urile, nu vă gândiți că dacă aveți MCB în tablou sunteți safe, pentru că nu sunteți. Prietenul meu, Grasu, a schimbat tabloul, nici măcar diferențial, după cum bine vedeți, nu avea. Nu și-a făcut singur tabloul, a fost făcut de un electrician mai puțin pregătit sau mai mult pregătit. Ideea este că foarte multe tablouri sunt în această situație și aș spune să nu vă jucați cu asta, pentru că este extrem de periculos. Dacă aveți C20 sau mai grav C25
în tablou sau B25 în tablou pe circuitul de prize. V-aș recomanda să le schimbați și să nu riscați pentru 15-20 de lei sau cât este un MCB, având în vedere că oricum nu vă ajută cu nimic faptul că aveți MCB-uri care sunt supradimensionate. Cam atât în acest video, vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.